Bună, bună și bine ați venit din nou în familia noastră. La noi este super dimineață și nu contează. Avem agitatoră oricum prin casă și Emi este aici încă puțin răcită. Se uită la vlogul de ieri. Ce mă, mai publicitate? Hai să scoatem publicitatea. Cum te simți? Cum te simți? O, lasă te faci tu mai bine. Unde mergi azi? Nu știi? Ne pregătim pentru că mergem la Nuremberg. Mergem într-adevăr cu treabă. Dar asta nu contează. O să facem un vlog de călătorie pentru că eu cred că o să fim mai mult în mașină. 2 ore dus, 2 ore întors. Uite ce mi-a ieșit și aici pe buză. Sper să reușim cu copiii. N-am de ales, trebuie să mergem cu toții. Dar cred că o să fie bine, pentru că Alex își dorește să meargă după o săptămână în care a stat numai în casă. La noi e totul înghețat afară și, ce să zic, mai rupem puțin rutina și mai plecăm și noi pe undeva. Și să zic să mă îmbrac, să vă arăt și vouă ținuta de astăzi. Mereu mă uit aici și după aia trebuie să mă uit aici, că m-am dezobișnuit de telefon. Ești gata? Mergem? Haideți! Și ținuta mea de astăzi, pe lângă oglinda pe care o am, trebuie să o curăț. Mi-am luat acolo ăsta, e preferatul meu. Mai țin minte de unde e, știu că e de la second hand, nu mai știu firma, știți că nu prea le-am cu firmele. Dar de ce îmi place este că e croit atât de frumos și are căptușeală pe dinăuntru, are, nu e ca astea de pe și un singur material și pe față și pe spate. E super fain. Și să mergem. Cine e gata? Dezastru în casă lăsăm, da? Facem mâine curat. Bine, femeia de serviciu. A? Bine, femeia de serviciu. Oh, Doamne! Ce fain ar fi! Ce fain ar fi dacă am avea. Emi, te simți mai bine, pui? Nimeni nu vrea să meargă. Mă duc eu singură. Hai atunci! Haideți! Mai ce înghețată e mașina. Hai, uite, uite, pentru tine. Nu pot să deschid. Vine aici, frate, și filmează. Trebuie să poate îi dai vreo uși în cap, măi. Dă-te într-o parte, puiul meu. Am reușit? Ia uzi. Zeșterne, steluțele de mare nu au nici creier, nici inimă, nici cap. Așa scrie în cartea cu curiozități. Ce interesant. Suntem aproape acolo, mai avem vreo 20 de minute. O să oprim întâi să mâncăm. Ce-i bunul-i bun. Da. Așa-i tricou. Da, săracul. Modelul, Nu-i răpciucoasă. Și o să ne oprim să mâncăm. Să fim cu burțile pline și apoi o să mergem mai departe. Și am ajuns. Cel mai bun. Da, uite coroana. Numai când au văzut copiii coroana au tras aici. Da. Nu filma asta! A dat butul afară? Ca la toată lumea, ce crezi? Nu. Alege, Alex, o masă. Care vrei? Uite, aici ai dozator, îți iei totul cât vrei. Are dozator din ăla, îți pui tu cât vrei. Ne dă acum pahar. Ai hotărât, mami? Nu știu dacă am luat ce trebuie, că de aici nu prea avem experiență, nu prea venim. Noi suntem cu McDonald's. Da. Alex!
Venim acum. Ce faci? Ce bei acum? Emi și-a găsit imediat prietene. Când să facem așa, într-un câmp, ne punem așa. Nu. Citește tu că tu știi ce Știi? Hai să vedem ce scrie acolo. Ce nu mai e? 12. 12. Cine-i 12? Aveți noroc? Felicitări! Ia. 12. Ce nu mai e? 19. Cine e 19? Felicitări! Poftim! Ce faci, mă? Mulțumesc! 19? 26! Felicitări! So, hi. Suca da su? Ja, danke. Nur einmal, oder? Einmal. S-a întunecat între timp, ora 5, de vreo 4 ore mai târziu. Ne-am terminat treaba și nu mai pot de frig. Deci sunt oricum, mă doare capul, mă doare spatele, mă doare burta, îmi este frig și sper că n-am luat vreo răceală ceva. Și am venit să iau un latte macchiato, că nu mai pot de frig. Am încălzire în scaune, deci și am geaca pe mine și nu mai pot. Darfst du okay? Danke, tschüss. Ia, danke! Tschüss. Și am zis să beau ceva până acasă, ne așteaptă 2 ore de drum. Până la urma urmei, noi am zis că nu mai facem filmulețe cu meseria mea. Dar, na, asta s-a întâmplat să facem astăzi. Ce poate v-a plăcut să vedeți cum se comportă copiii la drum lung. Cu ei deocamdată nu avem probleme, în sensul în care Alex a citit tot drumul. Bine că lor nu le este rău în mașină, mie mi este foarte rău în mașină. Nu pot să mă uit în cărți sau în telefon. Alex a citit, că a învățat să citească destul de binișor acum și are o carte interesantă cu recorduri despre animale și știm acum că steluța de mare nu are creier. Iar Emi a mai colorat un pic cu apă, s-a mai uitat pe geam, a fost și ea destul de cuminte și ne mai așteaptă încă 2 ore de întoarcere. Noroc! Înainte rece. Mai vrei de la mine? Bericica, bericica. Da, am nevoie de o vitamină. N-am fost la cumpărat pe săptămâna asta și am rămas fără. Mă simt atât de rău. Și copiii dormeau până acum, văd că Emi s-a trezit. Alex doarme și el. Măcar au fost cuminți, că dacă au dormit au fost liniștiți. Nu știu dacă or să mai doarmă, de acum am comandat o pizza, merge să o ridicăm. Nu mai pot, deci nu mă așteptam când am plecat de acasă, n-am avut nimic. Și acum Ale Cornel, că ești mamalică, nu ieși din casă, te prind eu că mai stai numai în casă toată ziua. Într-adevăr, eu mă simt foarte bine în casă, deci dacă mă pui să ies din casă, pe mine parcă mai bătut. Nu știu dacă mai sunt persoane așa ca mine, eu sunt foarte introvertită, adică dacă cineva mă bagă în seamă, eu vorbesc și îți povestesc tot ce vrei. Mi-e foarte greu să mă duc spre persoane să mă bag în seamă. Am noroc că de multe ori, na, lumea mă abordează ei pe mine. Și ăsta e norocul meu în viață.
Da, o bere poate îți revii. O bere să-mi revin, să-mi circule că sângele de mâini, că se învârte tot cu mine, nu mai pot. Poți să-l bagi în sacoșă? Da. Fiecare cum poate. Măcar a fost liniște pe drum. Da, vezi liniște în casa acum. Da, eu cred că o să culce în continuare. Nu cred că... Mai mănâncă? Și eu am o față, chiar mi-a zis o fată, Doamne, chiar mi s-a părut că ești bolnavă. Am luat și o pizza. Hai de acasă. Mă doare tot. Hai, veniți! Și am ajuns acasă. Închide poarta, lasă că vine vecinul. E vecina. Facem mică festivă. Lasă-o deschisă, dacă era deschisă. Ieșise vecinul și mami să-l lase afară, repede. Este schon voll. Arăți mami, acum unde a trecut nouă. Da, arăți mami. Hai! Ja, Și tu? în casă. Hai și noi în casă. Ce ai primit? Ou? Și ce mai este berea lui tati? Ai primit ăla și... Da, dacă nu ne-am trezit, suntem cu coroncă. Asta? Dacă aveam... Ce-i cu ăla, tati? Și am